Iată anul nou s-a apropiat, ca un împărat de Dumnezeu binecuvântat. Anul nou ce l-ați dorit, și iată-l ca o mireasă vă vine în poduri. Și iată-l ca o mireasă vă vine în poduri. Haide, nu mai sta bățul, scată și te toarnă jos. Bă, voinicule înarmat, ce să-ți dau să fiu scăpat și din lanțuri dezlegat? Îți dau la pungă scoli, să o împarți cu ai tăi, sergenți și vânători. Ce zici, bre, o iei? Dă punga ce vei avea și armele ți le vei lua. Dacă vrei să fii scăpat și din lanțul deslegat. Deslegați-l. Larisa. A scăpat și al nostru, vai de voi și din oraș, tremurați în pieptul vostru inima de pătimă. Hei, hai, tra-la-la, la-la-la-la-la-la-la, hei, hai, tra-la-la-la-la-la-la-la. Viclenia și vânzarea de Jean care să fac, voi muriți de întristare și el veselască. Hei, hai, tra-la-la-la-la-la-la-la-la, hei, hai, tra-la-la-la-la-la-la-la. La mulți ani cu sănătate să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, la anul și la mulți ani.